Salutare! Știți ce mă gândeam în dimineața asta? După cele două candidaturi suveraniste, de fapt trei, știți povestea bancul cu cei 4 apostoli care au fost 3, Luca și Matei. Cam așa și cu Ponta, cu George Simion și cu Ana Maria Gavrilă. După candidatura lui ăștia, după candidatura ăstora, ar mai lipsi să-și anunțe candidatura Ion Iliescu, poate, știu că nu mai poate candida, dar zic așa la glumă, dar Miron Cosma cred că ar putea să-și anunțe și el candidatura. Sau poate fiica lui Vadim Tudor, lui Corneliu Vadim Tudor, că și ea e în aur. Cine știe? Cine ar mai putea oare să-și mai anunțe candidatura? Și am văzut ieri, așa am tras un pic, că nu prea mă uit la realitatea, numai să văd despre ce e vorba, ce subiecte propun. Și am văzut-o pe Anca Alexandrescu, cum încerca ea să se disculpe că l-a promovat pe Călin Georgescu. Și mă gândeam, oare de ce face chestia asta acum? După ce, înainte să-l promoveze, l-a scuipat și l-a făcut în fel și chip, și acum se spală pe mâini de el și zice, am făcut bine, am procedat bine, pentru că am ținut cu poporul suveranist care, iată. Și mă gândeam acum să vă arăt ceva foarte interesant. De fapt, multă lume nu știe cine este tantea aceasta. Și o să încerc să vă prezint eu cine este tantea aceasta. Anca Alexandrescu, despre ea este vorba, dincolo de faptul că este fiica lui Horea Alexandrescu, fost informator, colaborator al securității pe vremea lui Ceaușescu. Anca Alexandrescu se pare că este ofițer sub acoperire. Acuzația vine din partea unui ofițer din unitatea Fantomelor SIE. Și înainte să vă prezint acest material, o să vă spun doar că găsiți foarte multe materiale foarte interesante, o să le și introduc în comentarii, niște linkuri. Unul dintre ele un material foarte interesant făcut de către Valeriu Nicolae, care se ocupă foarte bine de subiectele astea, de oameni din politica internă. Și o să mergem pe acest subiect. Anca Alexandrescu, moderatoarea emisiunii Culisele statului paralel de la Realitatea, aș spune eu Irealitatea, a fost acuzată de a fi ofițer sub acoperire. Jurnalista a fost prima care a realizat un interviu cu Liviu Dragnea din închisoare și a câștigat atenția publicului în momentul alegerilor, în momentul anulării alegerilor, ocazie cu care și-a exprimat intenția de a candida la alegerile prezidențiale. Cine este de fapt această domnucă? Este fostă consilier, a finalizat studii la 3 facultăți și a activat timp de mai mulți ani în politică în calitate de consilier. Ulterior a preluat rolul de moderatoare a emisiunii la Realitatea Plus, un post care a fost sancționat de mai multe ori de către CNA. Știm foarte bine ce face, cu ce se ocupă acest canal TV. Este al lui Cosmin Gușă, pentru cei care nu știți. Fata mea a făcut jurnalismul, apoi a făcut dreptul și ulterior a făcut științele politice și are master în științe politice. Are 3 facultăți făcute, toate 3 la stat, niciuna la privat, niciuna cu pile, a afirmat tatăl jurnalistei, turnătorul Horea Alexandrescu. Anca Alexandrescu recrutată de către serviciile secrete. Aici deja devine o parte foarte interesantă. Conform lui Cornel Nemeții, fost director al SIE, Anca Alexandrescu a fost recrutată de către serviciile secrete sub numele de cod Ada Genaru la doar 20 de ani. Oare de ce n-am fost eu recrutat de către serviciile secrete sau dumneavoastră la 20 de ani? Oare de ce?
pentru că nu erați fiica sau fiul lui Horea Alexandrescu sau unuia dintre colaboratorii, foștii colaboratori ai securității de pe vremea comunismului. Ea a fost utilizată în operațiuni de tip capcană cu miere. Oare ce-o fi însemnând aceste operațiuni de tip capcană cu miere? Ia să vedem. Ulterior, legătura a fost preluată de către Ioan Talpeș. Îl cunoaștem cu toții pe Ioan Talpeș, fostul șef al SIE. În primele etape a fost introdusă în cercurile oamenilor de afaceri români, cum ar fi Agop Chirmizian, ăsta probabil are niște origini armene, cred, iar mai târziu a fost orientată spre domeniul politic. Victor Ciutacu a discutat despre acest subiect în emisiunea Punctul Culminant, afirmând că declarațiile lui Cornel Nemeții din cartea Ultimul Curier Ilegal, Memoriile unui spion român, ar fi veridice având în vedere că Anca Alexandrescu nu a reacționat în niciun fel și nu l-a acționat în judecată pe fostul șef al SIE. Jurnalista face afirmații despre Georgescu când nimeni nu auzise de el. Ciutacu a subliniat de asemenea că Anca Alexandrescu l-a susținut pe Călin Georgescu până ieri, deși, înainte de a deveni cunoscut, moderatoarea de la Realitatea Plus avea suspiciuni cu privire la legăturile acesteia cu serviciile secrete. Ceea ce vă spuneam eu înainte. Unul se suspecta pe celălalt. Bineînțeles, între ei, colaboratorii și turnătorii nu se prea înghit. Să cerceteze și candidații independenți de unde au bani și de unde i-au luat, pentru că tot astăzi, pe pagina de socializare, am postat niște detalii în legătură cu niște ferme de boți care fac campanie pentru Călin Georgescu, zice tântuca asta, înainte să îl ia sub aripa ei ocrotitoare. Și îmi zice cineva, păi domnule, l-ați invitat pe Călin Georgescu, parcă îl susțineați. Nu, eu nu susțin pe nimeni, eu scriu despre toți pe pagina mea și vorbesc cu toți în emisiune. Se auzise că domnul Georgescu folosea niște ferme de boți și se mai auzise că unii pompează bani ca să ia voturi de la George Simion. Treaba lor nu mă interesează, dar știu că aceste chestii sunt ilegale. Aș vrea și eu să văd autoritățile statului, în special pe domnul ăla de la SRI, care îmi scapă numele, oai de mine, cum îți scapă ție numele, că îi știi pe toți și pe ăștia mai mici, da pe șeful SRI. Zicea el în campanie, noi o să facem, cred că se referă la domnul Anton Rog, de la Cyber Int. Vedeți, eu îl știu. Eu știu pe domnul Anton Rog, că l-am văzut, dar doamna se face că nu-l știe pe domnul Anton Rog de la Cyberint, care este o brigadă, un departament, chiar o brigadă întreagă a Serviciului Român de Informații. Bun. Faceți pe toți și verificați că troli, boți, mă rog, aici cred că vrea să zică ca troli, ca boți. Astăzi am văzut un video și după ce l-am văzut și l-am închis, a sunat un număr de telefon și a zis, suntem de la o fermă de boți. CV-ul tău a fost acceptat, contactează-ne pe WhatsApp. Vă jur, am numărul de telefon. Evident că nu i-am contactat pe WhatsApp. Am sunat înapoi la un număr, nu răspunde nimeni. Transmite Anca Alexandrescu. În 2024, cu puțin timp înainte de alegeri. Știm despre aceste lucruri și noi, doamna Anca Alexandrescu.